Bine v-am regăsit, dragi privitori! Astăzi suntem la cea de-a 56-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Astăzi e data de 26 noiembrie 2024 și ediția de astăzi o voi consacra aproape în totalitate alegerilor din țara noastră, România. De ce și-am intitulat această ediție "Ce se întâmplă, mamă?" Pentru că eu, Ana Guțu, cetățean român cu acte în regulă, sunt româncă aici, în Republica Moldova, dar și în România, de aceea votez la toate ciclurile electorale. Deci, ce s-a întâmplat în România în această duminică? Și cu toții am avut noapte albă, noaptea dinspre duminică spre luni, pentru a înțelege fenomenul electoral inedit care s-a produs după cel de-al întâilea tur al prezidențialelor, în care am avut un set de candidați suficient de diferiți și care au satisfăcut toate gusturile electoratului. În Republica Moldova s-a votat masiv Elena Lasconi, 56%, și Nicolae Ciucă, generalul, 20%. Partidele PSD, AUR, Călin Georgescu s-au situat mai jos de 5 sau un pic mai sus de 5%. Eu, Ana Guțu, am votat pentru Nicolae Ciucă. De ce l-am votat pe Nicolae Ciucă în primul tur de scrutin? Pentru că suntem cu război la hotar, pentru că Nicolae Ciucă este general, este militar, are o carieră în spate și are viziuni militare, iar atunci când mor oameni la 100 de kilometri de tine, atunci când deasupra capului zboară drone rusești și rachete, nu știu dacă în acel moment se potrivește să alegi un civil sau un diletant sau oricine ar fi el. Deci am votat Nicolae Ciucă și nu regret. Știu ce înseamnă să fii militar, să ai o carieră militară. Am avut militari în familie și cunosc ce înseamnă disciplina militară, devotamentul și dragostea și demnitatea, dragostea pentru patrie. Dar am rămas cu toții foarte surprinși că aproape că din neant a ieșit la suprafață un candidat despre care multe lume nu a știut nimic. Eu l-am cunoscut ca persoană publică pe rețelele de socializare, dar niciodată nu m-am interesat îndeaproape de activitatea sa, pentru că are un discurs manipulator și de la o poștă se vede și se simte omul care este nemulțumit, trece printr-o criză poate intelectuală, este nemulțumit poate de cariera sa pe care a avut-o, este în căutarea a nu știu ce. Mai puțin am crezut că un astfel de om putea să fie votat de un număr foarte mare de români din țară, dar și în diaspora. Vine duminica 1 decembrie, când vom sărbători cu toții Marea Unire, și pe 1 decembrie, desigur că conducerea actuală a României a decis să organizeze alegeri parlamentare. Nu știu pe cât de fericită și inspirată a fost această idee să fie organizate alegerile prezidențiale în 2 tururi și să inserezi între cele 2 tururi de prezidențiale alegerile parlamentare. Cred că a fost o idee așa, aventurieră din punctul meu de vedere. Dar duminică trebuie să mergem la vot. Eu, atunci când filmez videourile mele pentru rețelele de socializare, nu am drept scop manipularea, nu am drept scop convingerea cuiva despre ceva. Nu fac presiuni asupra nimănui. Îmi exprim
propriile opinii referitoare la situația sociopolitică, economică din Republica Moldova, din regiune și de pe mapamond. De ce îmi anunț opțiunile mele politice? Pentru că îmi scrie foarte multă lume în privat și îmi cere sfatul. Am fost în politică pentru o perioadă scurtă de timp, 6 ani de zile, și niciodată nu mi-a fost rușine să-mi asum deciziile politice. Mereu le-am argumentat și am explicat de ce am făcut cu tare sau cu tare lucru. Este o obișnuință a unui politician și așa trebuie să facă absolut toți, pentru că prin comportamentul său, politicianul, de fapt, politicianul onest, desigur, încearcă să-și educe electoratul și asta este o sarcină foarte bună și pozitivă pe care ar trebui să-și o asume toți politicienii. Mai puțin observăm această obișnuință la politicieni, mai degrabă marea majoritate din ei, sigur că nu toți, dar marea majoritate din ei încearcă să manipuleze, încearcă să fugă de la întrebări și așa mai departe. În fine, cu cine votez duminică? Dragi privitori din Republica Moldova și din țară, mă refer la românii cu acte în regulă. Deci atunci când spun în regulă, mă refer la actele de identitate care au termen de validitate bun. Sistemul electoral pentru parlamentare în România este diferit de cel din Republica Moldova. Se votează pe liste de partid, dar pe regiuni separate. Un fel de colegii. De aceea, cele două camere parlamentare, că este Camera Deputaților și Senatul, au candidați diferiți, nu doar pe liste, dar și pe regiuni. Noi, cei din Republica Moldova, când votăm, luăm buletinele de vot elaborate pentru diaspora. Republica Moldova face parte din diaspora. Nu este corect din punctul meu de vedere, dar legislația românească nu a fost modificată și Republica Moldova, cetățenii români din Republica Moldova, sunt atribuiți diasporei. Iată de ce la alegerile parlamentare veți primi buletine de vot racordate teritorial la Colegiul Diaspora. Prin urmare, românii din București vor vota alți candidați, românii din Republica Moldova vor vota alți candidați. Cu cine votez eu? La Camera Deputaților, să fie clar, votez Forța Dreptei, pe lista căreia să regăsesc oameni și din Partidul Mișcarea Populară, care este partidul lui Traian Băsescu, fondat de Traian Băsescu, și din alte două partide mici care s-au reunit într-un colectiv electoral, dacă doriți, dar nu au mers fiecare cu partidele lor, ci au mers pe lista partidului Forța Dreptei, în fruntea căruia se află Ludovic Orban. Îl cunosc pe Ludovic Orban pentru că am lucrat în guvernul României între anii 2020-2021 în calitate de secretar de stat și am fost primul secretar de stat la Departamentul pentru relația cu Republica Moldova. Ludovic Orban era prim-ministru. Nicolae Ciucă era ministru al apărării. Apropo despre încă un argument în favoarea lui Nicolae Ciucă, știți că atunci, pe timp de pandemie COVID, Republica Moldova avea probleme foarte mari în aprovizionarea cu medicamente. Și nu mă refer la medicamentele specifice pentru tratarea COVID-19, dar și la medicamentele elementare. Să nu uitați că atunci Dodon era președinte, atunci Chicu era prim-ministru și a primit ajutoarele României sub pod la Telecentru. Nicolae Ciucă, fiind atunci în guvern ministrul apărării, a facilitat nu o singură dată traversarea frontierei pentru
transport cu ajutoare și mă refer nu la ajutorul cel mare de aproape 4 milioane de euro pe care Chicu l-a întâlnit sub pod la Telecentru, mă refer chiar la transport de medicamente elementare, că atunci se terminau medicamentele elementare în Republica Moldova, că nu era interzis exportul din toate țările din prejur către Republica Moldova, fiindcă era pandemie și era vorba de securitatea națională a tuturor țărilor, dar Nicolae Ciucă atunci a facilitat această traversare a frontierei. Deci revin la opțiunea mea de vot. Forța Dreptei, când a depus actele la autoritatea electorală din România pentru Colegiul Diaspora, i s-a acceptat doar lista pentru Camera Deputaților. Deci, Forța Dreptei nu va avea listă la Senat. Lista la Senat i-a fost respinsă, ceva nereguli au găsit. De aceea, la Camera Deputaților, eu personal votez Forța Dreptei pentru că în fruntea listei electorale pentru a deveni deputat în Parlamentul României se află Ion Iovcev. Este pedagog, fostul director al liceului român din Tiraspol, care 30 de ani a luptat acolo pentru limba română și a educat copiii în spiritul identității românești. Iată de ce votez Forța Dreptei. Atenție, la Senat, deoarece Forța Dreptei nu are listă și nu are candidați, voi vota lista Partidului Reper. Partidul Reper este condus de Dacian Cioloș, fost prim-ministru al României și fost comisar pentru agricultură în Comisia Europeană, deci pe timpul în perioada 2009-2014. De ce votez Reper? Pentru că puteți să mă întrebați, de ce nu votați PNL? Nu votez PNL, deoarece în fruntea listei se află Adrian Dupu, cel care a venit după mine la Departamentul pentru Relația cu Republica Moldova și se află până în prezent în calitate de secretar de stat la acest departament. Vreau să spun că este un personaj toxic care are un comportament de șef de gubernie aici la Chișinău și a ajuns la aceea că dă indicații instituțiilor media din Republica Moldova, care sunt finanțate de DRRM, să nu admită la emisiuni cu tare sau cu tare persoane. Eu personal sunt în lista acestor interdicții la diferite televiziuni și radio. Mai mult decât atât, Adrian Dupu m-a atacat de o manieră absolut impardonabilă în campania electorală pentru europarlamentare. Consider că menținerea lui Adrian Dupu aici, în calitate de, nici nu aici, în Guvernul României, în calitate de secretar de stat la DRRM, a adus doar prejudicii imaginii Partidului Național Liberal aici, în Republica Moldova, și prejudicii în tot ceea ce ține calitatea proiectelor pe care le-a finanțat Adrian Dupu fiind în fruntea DRRM-ului. Din mai multe surse de informare cunosc faptul că și-a creat o clientelă în jurul său, o clientelă care beneficiază de aceste finanțări și bagă bani în proiecte care mai puțin contează. Mă refer la tot felul de expoziții la care vin 2-3 persoane, lecții publice la care tot așa vin 2-3 persoane. Nu s-a îngrijit deloc de finanțarea unor proiecte consistente în tot ceea ce înseamnă sporirea imaginii României în Republica Moldova și promovarea faptului că România este țara care permanent ne ajută. Deci l-au făcut ăștia de la Universitatea de Stat, rectorul Șarov de la USM, l-a făcut doctor honoris causa, ceea ce este o rușine. O rușine. Eu înțeleg că prin DRRM Guvernul României a dat bani pentru a moderniza aule studențești, dar nu poți să dai doctor honoris causa unui personaj care n-a făcut nimic din punct de vedere intelectual pentru Republica Moldova
doar s-a înscăunat, a fost înscăunat de partidul său într-o funcție politică. Deci România nu este Adrian Dupu, Adrian Dupu nu este România, de aceea ignorați-l la alegeri, nu votați lista PNL la Senat. Votați ce doriți cu excepția AUR și cu excepția SOS, Șoșoacă România, în rest sunteți liberi să alegeți. Eu v-am spus care este opțiunea mea de vot și pe cine voi vota eu. Revenim la surpriza alegerilor în turul întâi la prezidențiale. Georgescu este numele personajului care s-a calificat pe locul întâi în primul tur la prezidențiale. Și de aici încolo, pe 8 decembrie, mai avem ceva timp, pe 8 decembrie va avea loc cel de-al doilea tur de scrutin în competiția Călin Georgescu-Elena Lasconi. Desigur că eu voi vota Elena Lasconi. O să mă întrebați de ce nu am votat-o în primul tur. Nu am votat-o pentru că am votat cu generalul Nicolae Ciucă. Stimez oamenii care au o carieră profesională în spate și care, dincolo de faptul că fac politică, au și cu ce se lăuda din punct de vedere profesional. De data aceasta voi vota cu Elena Lasconi pentru că doamna, dincolo de toate imperfecțiunile pe care le are, de pregătirea precară în domeniul politicii externe și așa mai departe, doamna este o pro-europeană convinsă, este pro-NATO, susține Ucraina în acest război pe care Rusia l-a declanșat și nu voi vota cu acest personaj toxic care este Călin Georgescu. De ce? Voi explica în câteva cuvinte ce reprezintă Călin Georgescu. Acest om își spune suveranist împreună cu George Simion, de altfel au făcut echipă, dar s-au certat. Probabil că George Simion, nu știu de ce, a considerat că Georgescu este mai extremist decât el și s-au despărțit. Drept că acum, după ce a câștigat primul tur al alegerilor, și Simion și Șoșoacă își exprimă deja susținerea pentru el în turul 2, cine condiționat, cineva necondiționat, dar sunt din aceeași operă. Deci Călin Georgescu, dacă ați fost atenți și ați urmărit unele emisiuni, mă refer mai degrabă la podcasturi, e plin TikTok-ul de podcasturi, YouTube-ul, alte rețele de socializare, de altfel el a dat lovitura grație rețelelor de socializare, mai cu seamă TikTok-ul, unde au fost folosiți algoritmi și conturi fantome. Vreau să știți că pentru a obține milioane de vizualizări, milioane de abonați într-un termen scurt, e nevoie de bani. Doar că TikTok, care este o rețea de socializare chinezească, nu arată, deci nu face public aceste sponsorizări, nu le face publice, pe când Facebook-ul, de exemplu, dacă accesați pagini sau dacă rulează publicitate pe Facebook, puteți observa dacă această publicitate este sponsorizată sau nu. Cumva Zuckerberg a fost impuls de instituțiile europene să fie mai transparent și așa mai departe. TikTok-ul nu afișează această informație, dar dumneavoastră trebuie să știți că dacă ați căzut pradă acestor podcasturi ale lui Georgescu pe TikTok, trebuie să știți că pe aceste podcasturi s-au dat bani și s-au dat bani foarte mari ca ele să vă apară în permanență. Acum, ce este TikTok-ul? Eu mi-am făcut cont pe TikTok un an în urmă. Este o rețea de socializare care inițial a fost gândită doar pentru dansuri. Și era dansuri haioase, ridicole, mai elegante, mai puțin elegante, dar ulterior TikTok-ul s-a transformat într-un spațiu unde oamenii mai mult se distrează, este mai puțină politică acolo, cu toate că foarte mulți oameni politici care sunt activați, care au fost activi în trecut, au de mult conturi pe TikTok și își promovează ideile și ideologiile.
dar nu de o manieră agresivă, așa cum a făcut-o, de exemplu, Georgescu. Trebuie să știți că cu vreo săptămână până la alegeri, George Simion a transferat tot instrumentariul său de pe TikTok, unde se promova el, l-a transferat pe numele lui Georgescu și toate aceste conturi fantomă, combinate cu algoritmi matematici special pentru care s-au dat bani, și banii ăștia sunt foarte serioși, se cifrează la milioane de euro. Deci Georgescu a obținut prin această fraudă, dacă doriți, pe rețelele de socializare, o susținere puternică. Cine a căzut în plasa lui Georgescu? Foarte mulți îl numesc candidat antisistem. Atenție! Un candidat antisistem, că e la modă să spui candidat antisistem, nonconformist, păi și la Sconea este nonconformistă pentru că nu vine din politica activă, este o administratoare pentru că a fost primăriță într-un orășel micuț în România, este showwoman, are capacități de comunicare și ea este un candidat nonconformist, dacă e să luăm așa. Dar ăștia care își spun candidați antisistem, din punctul meu de vedere, sunt anarhiști. Ce înseamnă să fii candidat antisistem? Împotriva cărui sistem vrei să mergi tu? Vrei să distrugi ceea ce a creat țara ta, ce a făcut ea din instituțiile sale, conform vechii democrații și regulilor inventate de Montesquieu și Aristotel, adică puterea legislativă, guvernamentală și judecătorească să fie separate? Vrei să strici acest sistem ca să faci ce? Deci, din punctul meu de vedere, cei care își spun partid antisistem, candidat politic antisistem, ăștia sunt anarhiști. Ei vor să fie anarhie și merg pe discurs populist. Ce înseamnă discursul populist? Discursul populist este discursul care place publicului larg, chiar dacă se spun minciuni, chiar dacă se spun neadevăruri, chiar dacă se face manipulare prin sofisme. Asta a reușit Călin Georgescu și trebuie să știți că majoritatea votanților lui Georgescu nu au studii superioare, sunt votanți cu educație non-elevată, dacă doriți, nu cred că au și bacul, măcar nici bacul nu l-au. Da? Deci tinerii l-au votat pe Georgescu și asta este interesant. Știți de ce? Pentru că tinerii stau pe TikTok. Mulți din ei sunt foarte superficiali. Videourile pe TikTok trebuie să dureze nu mai mult de 1 minut, de altfel nu te ascultă nimeni. Tânărul trebuie să-i capteze atenția în primele 3 sau 5 secunde, dacă vrei să te mai asculte încă 30 de secunde. Asta a făcut Georgescu și a făcut podcasturi subtitrate, vorbind despre Dumnezeu, despre femei, despre credință, despre demnitate, despre sportul lui, nu știu ce a mai pus el pe acolo. Deci o nebunie totală, pentru că toate astea sunt superficialități. Dar tinerii s-au luat după superficialități. Nimeni nu vrea să asculte teoria lui Kant sau a lui René Descartes, ce înseamnă raționalismul, sau să înțeleagă ce înseamnă curentele filozofice, ce e existențialism. Nu vor asculta. Vor asculta un tembel ca și Călin Georgescu, care, atenție, câteva din tezele și postulatele lui, visează la o Românie izolată, protejată, neutră, ceea ce înseamnă că își dorește ieșirea României din NATO, care are discurs anti-UE după ce a lucrat 17 ani în Organizația Națiunilor Unite și a fost funcționar internațional, a primit salariu foarte, foarte înalt. Să știți că la ONU salariile sunt foarte înalte. După ce a lucrat 17 ani la ONU, peste noapte s-a făcut antiglobalist. Păi cum, domnule? 17 ani ai lucrat la Organizația Națiunilor Unite, ai călătorit prin toată lumea, în paralel soția ta a făcut și niște cursuri, nu știu de ce, și acum aburește lumea pe rețelele de socializare, cum este să te alimentezi corect, ce e cu energiile pozitive pe care trebuie să ți le educi, vinde cărți de 10 de euro, că nu le dă degeaba, știi? Păi, și acum tu vii și te declari antiglobalist, după ce ai trăit la Viena, într-un palat,
te-ai întors în România, în alt palat, cu vreo câteva hectare împrejur. Acum tu spui că ești pentru România autentică, pentru gospodăria țărănească medievală. Atenție, el vrea ca România să revină la gospodăria individuală, unde agricultorul și toți cetățenii care mai sunt prin România să-și crească găinușile, să-și cultive pământul, să aibă un cățel prin curte, o văcuță și o oaie și cu asta să trăiască. Domnilor și doamnelor și domnișoarelor, în secolul 21 să ieși în fața tinerilor și în fața cetățenilor, să promovezi astfel de neroziști, cetățenii să te voteze, ceva nu e normal la mijloc. Deci eu consider că această viziune ceaușistă a lui Georgescu, filorusă, filoputinistă, este un mare pericol pentru România și o mare rușine. Mă scuzați, dar dacă România a ajuns să-l propulseze în primul tur de scrutin pe un neică nimeni, care habar nu are ce înseamnă românul de la țară, pentru că e născut în cartierul Cotroceni din București, pentru că nu a trăit într-o gospodărie țărănească, dar visează ca România să se întoarcă la mica sa gospodărie țărănească, un tip care vorbește despre demnitate, dar demnitate nu are pentru că îl susține pe Putin, pentru că îl admiră pe Putin, pentru că urăște Ucraina și nu vrea ca România să continue să ajute această țară care apără libertatea și democrația românilor din România și în genere, românilor de Republica Moldova și în genere a întregii Europe. Este tipul ăsta într-un podcast și spune că vă imaginați un copil ucrainean care a venit în România, beneficiază de o indemnizație de 3700 de lei românești, iar copilul român primește lunar doar 270 de lei românești. Raționează ăsta Georgescu. Dar tu, Georgescule, ai venit să vezi ce se întâmplă în Ucraina. Te-ai întrebat vreodată unde sunt cei 750.000 de copii ucraineni care au fost răpiți de la părinți și duși în gulaguri de către Putin și armata lui Putin? Copiii care au fost omorâți împreună cu părinții săi și sunt zilnic omorâți de rachetele și dronele rusești. În această noapte, apropo, au fost lansate 188 de drone asupra întregului teritoriu al Ucrainei și 4 rachete balistice. El nu dorește să se implice în acest război, el vrea ca România să fie neutră. Serios! România să fie neutră, să iasă din NATO. Dom'le, după ce generații întregi de români au luptat pentru libertate, au făcut revoluția, au ieșit în sfârșit din această epocă ceaușistă, tu vrei să-i bagi înapoi. El se plânge că nu mai sunt uzinele și fabricele de altă dată. El se adresează cu un discurs biblic și vorbește tineretul, le vorbește românilor proști, că proștii l-au votat, așa zic eu, despre Dumnezeu, despre Iisus Hristos și așa mai departe, că își imaginează că acest delir pe care îl afișează în podcasturi va fi unul urmat de tânăra generație, de oamenii deștepți. Dom'le, să afirm că nașterea prin cezariană rupe nu știu care fir și nu știu ce, dom'le, ești tâmpit, dar ești absolut tâmpit să afirme aceste lucruri. Asta înseamnă să te poziționezi pe o platformă antiștiințifică. El își spune om de știință. Păi ce fel de om de știință ești tu dacă vine să te susțină Kennedy Jr., ci că vine un nepot de-a lui Kennedy să-l susțină pe Georgescu și acest nepot al lui Kennedy Jr. îi spune a fost împotriva vaccinării și împotriva vaccinurilor pe timpul pandemiei COVID-19. Păi ia uitați-vă cât de bine se aliniază astrele în România. Ăștia care își spun suveraniști, Aura lui Georgica Simion, Sos al Deanei Șoșoacă și mai nou acum Călin Georgescu, ăștia
sunt buni sunt buni de pus într-o rachetă a timpului și trimiși în Evul Mediu, să stea acolo. Eu zic că acest Călin Georgescu mai bine strângea niște bani, de fapt și așa strânge, face bani pe internet, da? Cu podcasturile lui și soții sa, bani cu abureala, cu energie și nutriționism sănătos. Să-și strângă bani și să-și deschidă o biserică. Să o numească Biserica Călinică, Biserica Cristelița și așa mai departe. Că de ce râd pe tema asta? Că acum fiecare nebun care îi pare că are altă viziune asupra lumii și așa mai departe, își deschide o biserică. Să-și deschidă o mănăstire, o biserică, dar nu să pretindă să fie președintele României. Că e o rușine să ajungă un tip ca și Călin Georgescu. Deja e o rușine că a ajuns în turul întâi pe locul întâi. Dar să mai ajungă, Doamne ferește, președintele României, păi e de toată penibilitatea. De aia, dragi români, pentru Republica Moldova nu fac griji. Am ieșit număr de 80.000 de votanți și am votat românii din Republica Moldova, Lasconi și Ciucă. Deci va fi vot masiv pentru Lasconi, va lua 90 ceva de procente aici în Republica Moldova. Dar românii din țară și din diaspora, treziți-vă! Ia vedeți ce înseamnă clubul de la Roma, că nu e un club de duduie sau de vădane părăsite, e un club care pune pe tapet probleme de politică externă. Și cei care spun că, Călin Georgescu a fost reprezentantul României în clubul de la Roma, și la ce i-a servit? La ce i-a servit? Dacă tot pe Dugin și pe Putin îi idolatrizează. Pe Dugin și pe Putin. Deci e împotriva feminismului. Feminismul e o prostie, da, sigur. Dar ceea ce face soția sa pe blogul său, pe platformele de YouTube, TikTok și mai departe, nu e feminism? Păi normal că e feminism, femeie liberă. Amețește lumea cu niște fabule despre nutriție și așa mai departe, de parcă femeile sau, în general, oamenii nu sunt capabili să-și culeagă informații cu ajutorul inteligenței artificiale și a internetului, care țin de cutare sau cutare comportament fiziologic, boală și așa mai departe. Deci gândiți-vă foarte bine și puneți pe tapet că nu votați două personaje, gândiți-vă că votați două lumi. Votați două lumi, votați lumea civilizată, lumea deschisă la minte, votați progresul, votați ameliorarea calității vieții, votați securitatea, și mă refer la opțiunile Elenei Lascone, și votați întunericul. Trimiteți-l pe acest Călin Georgescu în întunericul din care a ieșit. De care a apărut, mai bine zis, că nu, el a apărut din întuneric, dar n-a ieșit din întuneric. Deci, repet, Călin Georgescu a apărut din întuneric, dar n-a ieșit din întuneric. Are o minte totalmente întunecată. Asta este Călin Georgescu, că la un moment dat a pus la îndoială, el nu crede că omul a ajuns pe lună. Atenție, om care a lucrat, Georgescu a lucrat 17 ani la ONU. Dar atunci când a lucrat 17 ani la ONU și punea în buzunar salariul frumușel, a încercat să le spună celor de la ONU, colegilor săi, că omul n-a ajuns pe lună? A încercat să pună pe tapet sau să facă publice viziunile sale legionare, neofasciste, de care dă dovadă? Vai! Liniștiți-vă, fără fanatism, mergem la vot în turul 2 de scrutin, votăm Elena Lascone și îl trimiteți la tomberon, la tomberonul TikTok-ului și așa mai departe. Că nu e vorba să interzicem TikTok-ul, văd că unii s-au pronunțat ca să interzicem TikTok-ul. Nu e vorba să-l interzici, el poate fi interzis, nu e o problemă. Rețelele de socializare trebuie gestionate, din punctul meu de vedere, și este o opinie pe care o exprim și pentru realitățile din România și pentru realitățile din Republica Moldova. În condițiile războiului informațional, războiului hibrid pe care Rusia îl duce în zona aceasta a noastră, eu cred că este o necesitate imperioasă, s-a creat o necesitate imperioasă de a adopta o legislație pentru
securitatea națională în condițiile războiului hibrid. Și rețelele de socializare trebuie reglementate. Eu, în general, consider că acest prim tur de scrutin în România ar trebui să fie anulat, pentru că a fost viciat de o manieră grosolană cu sprijinul rețelelor de socializare. Este vorba și de finanțări oculte. Sunt sigură că aceste finanțări sunt oculte și ilegale, dar e nevoie ca instituțiile coercitive ale statului să-și facă datoria, să facă o investigație și să mi spună nouă tuturor cum a fost posibil așa ceva. Pentru că, așa cum am menționat în eseul pe care l-am scris, Rusia, cel mai mare rău al omenirii, din cauza sau datorită rețelelor de socializare, democrația tradițională, democrația electorală mai cu seamă, este periclitată. Dragi privitori, închei aici această ediție. Vă doresc tuturor multă lumină, discernământ și aveți grijă de dumneavoastră. Iar la alegerile din această duminică și din cealaltă duminică, duminica viitoare, vă îndemn să votați corect și rațional. Votați lumina și nu întunericul.